consider oportună asemenea întâlnire, pentru că în următoarea perioadă Guvernul și-a propus să modifice 3 legi care afectează piața muncii la modul cel mai serios. Este vorba de legea 76, legea asigurării pentru șomaj. Foarte mulți dintre noastre ați lucrat și știți ce conține această lege. Legea 129, legea formării profesionale și legea 53, codul muncii. În ultima săptămână, câteva informații au fost adrese în presă și am văzut și o reacție extrem de eficientă din partea domnului Ordoș vis-a-vis de poziția pe care am avut-o prin acea declarație politică, dar țin să fac o mențiune foarte clară. Eu exprim doar niște poziții și până la urmă, poziția finală, acolo va fi legată de ceea ce se întâmplă și se negociază între partenerii sociali. Aceea poate fi o poziție pe care au exprimat-o patronatele și pe care au susținut-o printr-o declarație. Nu este un angajament în fața Comisiei de Muncă, în ideea în care aș susține acel punct de vedere. Punctul de vedere final pe care îl voi susține se va reflecta din întâlnirea sau întâlnirile pe care le vom avea aici și acele puncte de vedere, în calitate de deputat, le voi susține. Având această calitate de reprezentant al cetățenilor, cu siguranță sunt obligat să susțin acele puncte de vedere care ies din întâlnirile pe care le-am cu cetățenii sau cu reprezentanții diferitelor asociații, că sunt sindicale sau patronale sau structuri de dialog social, este egală. Dar, în final, poziția mea va reflecta ceea ce se întâmplă după aceste dezbateri. Pe mine, în mod special, mă interesează câteva lucruri legate de formare profesională, de schimbarea legii 129, de care am întâlnit în practica pe care am avut-o la Agenția Județeană de Ocupare a Forței de Muncă, câteva lucruri pe care le vom propune pentru modificarea legii 76 și, mai departe, sigur, este apanajul juriștilor, a sindicatelor, a patronatelor, să discute sau să prezinte o variantă sau una din variantele de modificare a codului muncii, pentru că va veni Guvernul, Ministerul Muncii va veni cu o variantă pe care o vom prezenta sau o va prezenta în Comisia de Muncă și cu siguranță ceilalți deputați din Comisia de Muncă vor veni cu anumite propuneri reflectate de poziția sindicatelor, a patronatelor din județele pe care le reprezintă și acolo trebuie să analizăm astfel lucrurile încât să avem o lege coerentă, o lege care să schimbe într-adevăr ceva din situația actuală și am spus, eu sunt interesat de câteva puncte, în mod special de partea de formare profesională, pentru că am pornit de la câteva lucruri întâlnite nu de mult, anul trecut, la o întâlnire a Comisiei Europene, fiind prezent la Bruxelles, acolo s-au spus, în 2008, la începutul anului, în primăvară, s-a atras atenția României asupra unor probleme pe care ei le considerau atunci că ar trebui să le avem în atenție. Administrația publică ineficientă. A fost unul din punctele pe care ei l-au ridicat atunci și poate că în timp s-au auzit voci care au afirmat acest lucru și în România, că este, sau multe instituții publice au devenit supraponderale.